La cât ești de bombă te duc ăștia pe front și jur că nu mai vezi niciun rus la orizont. Cine mișcă nu mai mișcă și când mișcă, mișcă mort. Începe fata balansul, e rachetă pe TikTok. Când se mișcă domnișoara zici că dă cu nucleara. Când mișcă șoldurile, dansează tancurile și cad avioanele, cad pe jos ca muștele. Lasă rușii armele și dansează cu tine, cu tine, cu tine. Așa, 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 uite așa, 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 uite, uite, uite așa, s-audă și Rusia. Așa, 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 uite așa, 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 uite, uite, uite așa, s-audă și Rusia. Arăți parcă ești din războiul stelelor atunci când dansezi în fața bărbaților. Să vezi rușii cum dansează după melodia asta. Războiul și pandemia se termină în fața